În municipiul Bacău, o bătrână de 74 de ani a fost acostată de un individ care prin violență i-a smuls lanțul de aur de la gât și a fugit. Femeia a mers la poliție, unde a depus plângere și în urma verificărilor efectuate, dar și cu ajutorul semnalmentelor furnizate de victimă, oamenii legii au reușit să dea de urma autorului. Era un tânăr de 19 ani de la care s-a reușit recuperarea prejudiciului. Aceste scene s-au repetat și în Onești, atacurile fiind tot asupra persoanelor în vârstă. Aflate în vizorul infractorilor de stradă, băcăoancele spun că nu știu cum să reacționeze în cazul în care sunt atacate. Nu prea mă sunt în siguranță, nu. Pentru că sunt aici de tineri, cam umblă numai după tălării. Dar n-au și să mâncească, n-au. Asta așa. Și s-a întâmplat vreodată să fiți acostată de un individ din ăsta? Nu, chipul i-a dat Dumnezeu, m-a ferit Dumnezeu și nu, da. Ați ști cum să reacționați pe stradă dacă vine un tălăr către Dumnezeu? Știu ce să fac, că nu se, nimeni nu se bagă, știi? Dacă ai ceva, nu se bagă. Brigați, ce ați face? Omule de aici, eu știu ce aș face, nu știu, nimic. M-aș pleca de lângă ea și l-aș lăsa și gata. Dar dacă totuși v-ar trage de geantă? O e geantă și pleacă, eu nu pot. Nu vă luptați cu ea? Dacă nu pot, eu stânără să mă rupt, eu nu pot să mă lupt. Este prea puțin cadrul din ăsta legislativ care să se ocupe de așa ceva. Eu bănuiesc că pun problema pe chestia asta mai mult. Vi s-a întâmplat să fiți acostată de vreun individ? Deocamdată nu, dar au fost cândva în viață, am avut niște probleme de genul ăsta care au intrat în casă. Ați știi cum să reacționați? Nu, categoric nu, categoric. Deci ești luat prin surprindere și nu. Pentru a nu ajunge victime ale tâlharilor, oamenii legii revin cu recomandări. După lăsarea întunericului, evitați să vă deplasați pe alei care nu sunt iluminate sau necirculate, evitați pasajele subterane și nu purtați ostentativ bijuterii sau alte obiecte de valoare. Țineți geanta strâns sub braț și aveți grijă să fie închisă tot timpul. Dacă sunteți pe stradă și observați că sunteți urmărită, traversați strada, intrați într-un magazin sau cereți ajutorul trecătorilor. Dacă sunteți atacată, strigați și alertați pe cei din jur și sunați la 112. În primele 4 luni ale acestui an, în județul Bacău, s-au înregistrat mult mai puține fapte de tâlhărie decât în aceeași perioadă a anului trecut. Potrivit oficialilor de la Inspectoratul Județean de Poliție Bacău, în perioada ianuarie-aprilie 2013 au fost 45 de tâlhării, în timp ce în aceeași perioadă a anului trecut au fost 85 de astfel de fapte.